A venit mare bucurie în viața mea. Bucurie și noroc, că aveam în suflet foc. Eu n-aș da bucuria mea pe toți banii din toată lumea. Of, of, Doamne, of, iar de 1000 de ori, of. Iar a venit bucuria în viața mea, bucurie mare cum nu e alta. Uite, soarele mi-a ieșit în față, după atâta ploaie, după atâta ceață. Dacă știam viața mea că o să te întâlnesc cândva, ghicitor dacă eram,